de sfinte sisoaie ce action FPS avem aici. Dar să luăm cu începutul. Jocul Doom original a apărut în 1993. Cred că l-am jucat pentru prima oară prin 94 sau 95. Era unul dintre primele FPS-uri pe care puneam mâna. Era extra fucking ordinar. De atunci până în prezent au mai apărut câteva versiuni, dar le-am ignorat total. Până astăzi, când am început să joc versiunea din 2020, Doom Eternal. Against all the evil that hell can conjure, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Hai să nu mai lungim și să vă spun ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut la acest joc. Pentru început, jocul este 100% acțiune. Avem și poveste, dar... Din punct de vedere vizual, jocul arată extraordinar. Nu am ce să-i reproșez. Partea și mai frumoasă e că e foarte, foarte bine optimizat. Merge grozav. De altfel, ce vedeți pe ecran e jucat pe MacBook Pro de 16 inch cu un eGPU bazat pe RTX 2070 Super. Acțiunea jocului e simplă. Omori practic tot ce mișcă. Și poți să faci asta într-un mod fascinant, că ai o grămadă de scule la îndemână, un arsenal. Pe lângă arme ai și câteva skill-uri, rune în stuff pe care le poți folosi ca să-ți optimizezi modul în care omori draci. La rândul lor și armele pot fi customizate cu atribute. Peste toate n-am rămas impresionat de customizarea armelor sau skill-urilor, nu e nimic impresionant și mi se pare că implementarea e stângace. În schimb, o să ai nevoie să-ți optimizezi modul în care omori chestii, pentru că altfel s-ar putea să mori tu foarte repede. Dar hai să ne întoarcem un pic la gameplay. Ce se întâmplă în joc? Omor monștri, nu? Avem acești monștri simpli care de obicei găsești peste tot. Când îi tai așa frumos, îți dau și viață și gloanțe. Și asta e o decizie de game design cu care sunt parțial de acord. Partea drăguță e că mai găsești și pe jos ocazional viață și arme, dar în general trebuie să te folosești de acești monștri mici în toate bătăliile, pentru că altfel rămâi ușor fără chestii de care ai nevoie. Acum, inamicii mai mari, boșii, cum vine vorba, au puncte sensibile în care trebuie să tragi ca să-i omori, iar unele arme sunt mai mult sau mai puțin eficiente împotriva unora dintre ei. Și acum să vorbim un pic de gimnastică, și anume obsesia game developer-ul cu platforming-ul. Că înțeleg nevoia de un pic de pauză între bătălii, dar cred că se putea găsi o soluție mai bună. Problema este că în jocul ăsta s-a băgat foarte mult platforming pentru gustul meu. Sunt scene în care merge, dar sunt chestii genul ăsta unde... Nu pot să fac asta, mă doare capul, te rog, oprește-te. Că ziceam mai devreme de nevoia de pauze între bătălii. Crede-mă, ai nevoie. Sunt momente când pur și simplu crezi că o să se explodeze capul. Și vorbim de un haos total în stil arcade. Așa că spun sincer, dacă ai nevoie de relaxare, nu vrei puls mărit și așa mai departe, nu juca asta, pentru că mai mult o să te enervezi decât o să te relaxeze. Te istovește la propriu. Adică nu mă înțelegeți greșit, jocul e fun, e foarte fun, dar la un moment dat devine repetitiv, pentru că tot ce faci este să te bagi într-un mosh pit cu sute de monștri. Unde nu mai știi exact ce, cum funcționează, pentru că nu mai înțelegi nimic, asta în special cu animațiile care sunt aruncate către tine de tăiere, de rupere, de spargere de monștri. E un haos, dezorganizat total. Dar un haos care o să-ți placă extraordinar de mult, la început cel puțin. Da, deci cu toate acestea fiind spuse, totuși avem un joc bun, eu pe care îl recomand. Dar, aș aștepta, poate poți să-l iei la o reducere. Dacă ți-a plăcut recenzia, nu uita să dai un like și subscribe. Numai bine!